De data aceasta vă vorbesc în calitate de specialist marketing și educație pentru punerea în valoare a construcțiilor restaurate în cadrul proiectului Ruta Caselor Tradiționale din Planul Național de Redresare și Reziliență. Rolul meu în proiect este de consultant tehnic pe arhitectură vernaculară. Toată partea de documentare inițială, de evaluare de posibile lucrări, intervenții pe care se făceau pe case, inclusiv caiet de sarcini prin care primăria a demarat achiziția, am ajutat și am oferit suportul nostru. Sunt meșter specializat pe structuri portante dulgărești în monumente istorice. În acest proiect sunt în calitate de administrator al firmei și constructorul la acest proiect, nu șantier, ca e alte. Eu mă numesc Seneș Silard și mă ocup de managementul proiectului din partea antreprenorului general, partea de inginerie, documentații, comenzi materiale și așa mai departe, tot ce ține de mai mult de acte, să zicem așa. Comuna Rimetea este o comună cu foarte mult potențial, deja e arhicunoscută, a primit și premiul Destinația Anului anul acesta, dar Rimetea nu înseamnă doar Rimetea, înseamnă și Colțeștiu. Domnul primar de acolo, un om profesor și un om extraordinar, m-a abordat și împreună am scris proiectul pentru Ruta Caselor Tradiționale, finanțat prin Programul Național de Reziliență și Redresare, măsura, nu știu care, 6-4, o să vă spună colegii mei exact care îi, prin care 8 case de data asta din satul Colțești sunt cumva readuse și reabilitate în așa fel încât să fie încadrate în ceea ce însemna peisajul cultural al zonei. Ne aflăm în localitatea Colțești, comuna Râmetea, județul Alba, mai exact la casa parohială care aparține Bisericii Penticostale din Cluj-Napoca. Am ales această casă deoarece avea un tipar constructiv specific care merita pus și readus la viață. Fiecare proiect este o provocare pentru că este ceva aparte, se implementează într-un loc cum este Rimetea, care deja are în spate o cultură și un, să zicem, trafic de vizitatori, de turiști. Deja au implementat proiect pe satul Rimetea și își doresc din tot sufletul ca și Colțeștiul să intre în rândul vizitatorilor din zonă. Deci pentru cele 8 case, pentru fiecare casă în parte, am obținut o finanțare de 60.000 de euro. La ora actuală lucrările sunt în toi, se lucrează la mai multe din aceste imobile. Practic dorim să le aducem la starea lor inițială, dar în orice caz, chiar dacă nu se va reuși 100%, cu acele materiale de construcție care au fost pe vremuri, dorim totuși să se vadă elementele tradiționale de acum 80, 100, 120 de ani. Pe proiectul acesta a fost sarcina mea structurile portante în construcțiile vernaculare, să vedem, să verificăm și împreună cu domnul managerul de proiect Ciprian Ștefan să luăm deciziile necesare și să fie proiectul cât mai exact implementat și pentru case să fie execuția cât mai bună. Și poate că ne inspiră tradiționalul din trecut să găsim soluții în așa fel încât să nu secăm pur și simplu râuri sau să le captăm în totalitate ca să facem o microhidrocentrală care nu știu cât e de eficientă până la urmă din punct de vedere al acestei eficiențe energetice și în același timp sustenabile. În același timp, ce să vă spun despre eficiența termică în interiorul la o casă făcută din lemn,
cu grosimea bârnelor, nu știu, începe de la 10 până la 14 cm, dar are o tencuială de minim 5-10 cm, vă dați seama că vara era o răcoare înăuntru și este, și acum că poate fi testată. Clar nu putem să ne întoarcem acum 100 de ani, dar cu ajutorul tehnologiei, cum pot eu să fac niște teste în așa fel încât din pământul local galben să pot să fac o pastă care poate fi aplicată ca material de izolație în interior? Cum pot să aduc acum lâna sau cânepa ca izolație și să o adaptez la o construcție din lemn care să fie prietenoasă cu mediul și să nu consume atâta energie pentru asigurarea confortului termic. Tot proiectul ăsta, încă de la început, a avut o viziune de finalizare. Cum se poate implementa și din punct de vedere financiar și din punct de vedere al potențialului constructor. Aveam nevoie de constructor care să știe tehnica de lucru, să cunoască materialele, să știe de unde să și le poată procura. Specialiști în construcții vernaculare, specialiști în documentații care se întocmesc în acest proiect și specialiști de punere în valoare. În general este din lemnul care s-a găsit în jurul satului. Acum 100-200 de ani nu s-au dus să cumpere de altundeva, ce s-a găsit, s-a lucrat din el. Comenzile de material sunt destul de diversificate, chiar este și un efort pentru a găsi materialele compatibile. Noi aici comandăm, de exemplu, var hidraulic pentru tencuieli, var pastă tot pentru tencuieli, care din ce în ce mai rar se găsește și din ce în ce mai rar se găsește calitate bună. Comandăm argilă pentru tencuieli pe bază de argilă, lemn uscat pentru intervenții la acoperișuri, la podele, zugrăveli compatibile cu tencuielile aplicate și compatibile cu clădirile, deci zugrăveli respirante. Am colaborat foarte bine cu autoritatea locală, cu Primăria Râmetea și cu prestatorul, respectiv constructorul, care a realizat lucrările de restaurare și intervențiile care sunt necesare pentru a readuce frumusețea acestor construcții. Am prins un executant foarte bun care a realizat și a conlucrat foarte bine cu noi, a realizat cum trebuie aceste lucrări. Și cu firma de consultanță, de fiecare dată ne-am întrunit, am avut întâlniri, am chemat și proprietarii de față de câte ori era nevoie. Proprietarul a spus că trebuie dărâmat totul, cât pacii a fost salvat să nu fie desfăcut și rezidit cu materiale noi. Deci el a scăpat din demolare și așa a ajuns. În spatele meu se mai văd urmele de târnăcop când au vrut să demoleze și în ultima 100 de metri a fost salvat să nu fie demolat, să rămână pentru viitor, să se vadă că da, și așa s-a construit. Șantierele noastre sunt deschise pentru că foarte multă lume este interesată de anumite lucruri și noi le comunicăm ceea ce știm, dar în același timp învățăm și cum să-și adapteze și să-și înțeleagă nevoile și să se adapteze la ceea ce oferă piața în momentul de față. Mie îmi dau un pic de adrenalină, adică mă activează și faptul că tot timpul am posibilitatea să-mi pun mintea la contribuție, să încep să gândesc soluții, variante și mai ales dacă găsesc și oameni cu care pot să interacționez și găsesc și feedback-ul de partea cealaltă. Aici avem un perete foarte rar care încă mai există, un perete cu gradele care se compună dintr-o structură de lemn de esență tare. Este practic un cadru de lemn între care mai sunt la o distanță aproximativ 40-30 cm ceva stâlpișori în picioare și care sunt vertical, după aceea vine împlătit cu nuiele orizontale. Casele sunt făcute din piatră, lemn, var. O să vedeți pereți care sunt împletiți cu nuiele și cu pământ galben. O să vedeți casă în care tencuiala exterioară nu este perfect dreaptă, pentru că ea se pliază pe
Pe peretele de piatră, La fiecare casă am pus foarte mare accent să fie acoperișurile refăcute, readuse la starea inițială ca să nu avem infiltrații. După aceea vor fi îndepărtate tencuielile, vor fi înlocuite bucățile din structura portantă a casei și se va executa propriu-zis peretele acesta de nuiele. Trebuie știut că, casele acestea au fost izolate în pod prin un strat de argilă amestecată cu paiantă, ceea ce este un foarte bun izolator, atât termic cât și împotriva focului, cât și împotriva umezelii, dar este și o greutate suplimentară destul de mare pentru clădire. există zone în care am lăsat în mod special să se vadă ceea ce există în spatele tencuielii. Să se poată identifica piatra, să se poată identifica materialul din care s-a făcut tencuiala. Tencuiala este fără ciment, este doar var, nisip. Este o tencuială care lasă pereții să respire și asta este esențial, mai ales pe construcțiile care au ca structură lemnul, cum este casa de la numărul 51, în care pereții au ca structură împletitura de nuiele. Grinzile, tavanele, da, vor fi curățate, va fi dat praful jos de pe el și va fi împrospățit cu o soluție anti-insecticide și antifungice. Ideea a fost să păstrăm cât mai mult din materialul existent. La casa aceasta, de exemplu, am reușit să păstrăm mai multe tocuri de ușă, de exemplu, fiind și două case, au fost mai multe modificări. La fiecare schimbare de proprietar, probabil s-a adaptat casa la necesitățile familiei. Aici, în camera aceasta în care suntem, am reușit să păstrăm tavanul integral vechi, original. E o arhitectură foarte specială, ca să spun așa, cu stâlpi din lemn, cu împletitură de nuiele pentru pereți și pământ mult bătut în case. Se aseamănă cumva cu arhitectura asta de sud, dar sunt multe diferențe. E un exemplu clar de sustenabilitate pentru că deși aveau păduri imense în zonă și de fac și de stejar, cum utilizează resursele, preferă structura de stâlp vertical cu nuiere împletite și umplutură de pământ pentru pereți, eficiență nu bună, foarte bună pe partea de termic și în același timp durabilitate. Învelitorile sunt toate din țiglă, deci nu mai existat învelitoare din șindrilă, pentru că țigla intră foarte repede în zonă. Deci țigla intră în comunitățile maghiare și săsești din Transilvania undeva în 18 și se generalizează mult pe final de 19 și început de 20. Și atunci i-am lăsat-o cu țiglă ca să educăm comunitatea să înțeleagă că nu trebuie să pui iară șindrilă, pentru că nu e restaurare, e reabilitare și doi la mână proprietarul ăla trebuie să fie ușor să întrețină casa. De aceea nici geamurile, unde am identificat geamuri termopan, am încercat să vorbim cu proprietarii, să se dea acele geamuri jos. În primul rând că din punct de vedere arhitectural, vernacular, nu e posibil, pentru că o casă cu niște geamuri termopane creează o umiditate excesivă în interior, nu lasă să se transfere aerul interior-exterior, să se ventileze și atunci apare mucegaiul, apar tot felul de ciuperci pe lemn și deteriorează structura casei. Pentru că la final vrem să dăm domnului primar un ghid de bună practică, ce experiențe ar trebui dezvoltate în zona având în vedere resursele și în același timp un ghid de păstrare și de conservarea caselor respective. Deci cum să întreții cumva casa respectivă după ce se termină proiectul. Că se gata proiectul, Doamne ajută, ce se întâmplă după aia? Nu? Cade o bucată de tencuială, cum o repară omul respectiv? Deci am mers și cu materiale mixte, moderne și tradiționale, în așa fel încât să vadă și ei că da, se poate, da, rezistă, că totul înseamnă până la urmă evoluție. Deci după noi o să reziste și mai mult, dar minimum 50 de ani, dacă proprietarul întreține acoperișul. Noi prin acest proiect vrem de fapt să arătăm că există o istorie a locului, să se păstreze această istorie a locului și arhitectura vernaculară de fapt are în spate o meserie pe care de-a lungul timpului
Oamenii din zonă au practicat-o. Frumusețea și valoarea acestor construcții, a tehnicilor care au fost folosite pentru ridicarea acestor case, a materialelor care au fost utilizate, modul sustenabil în care înaintașii noștri au reușit să se adapteze zonelor de relief și climei specifice pentru a crea case durabile, cu un impact redus negativ față de mediu, și cum din aceste cunoștințe și în experiențe și învățături vechi noi putem alege acele informații pe care să le utilizăm în viața noastră actuală și să le adaptăm nevoilor contemporane. Noi încercăm prin acest proiect să aducem, cumva să ne transpunem în copilărie, în vechi, dar totodată să arătăm că de fapt, oamenii foloseau aceste materiale locale, în primul rând din punct de vedere financiar, că erau mai ieftine, dar și mediul înconjurător este implicat în ambianța asta. Acesta este mesajul, un mesaj de unitate, de conștientizare a valorilor tradiționale, cele legate de buna înțelegere și dorința de dezvoltare. Odată finalitatea intervențiilor pe case să fie corect făcută, să fie apreciată, promovată. Ulterior, împreună cu primăria, să încercăm să ajungem în comunitate și comunitatea să înțeleagă importanța turismului, în primul rând. Și nu un turism oarecare, ci un turism cultural, un turism de calitate, un turism care vine și le aduce venituri în comunitate, nu în aceste case, ci în jur, în pensiuni, în restaurante, nu știu, cum consideră ei că pot să-și promoveze toată partea asta. Și asta este finalitatea proiectului, de fapt. Cum poți tu, prin restaurarea a 8 case, să ajungi să promovezi și să ai feedback din partea turiștilor pe locația respectivă? Evident că dorim să păstrăm această arhitectură specifică, vernaculară, deosebită. Oarecum dorim ca și satul Colțești cu timpul să arate la fel de frumos ca satul Rimetea, unde noi am avut timp de 25 de ani un program de ocrotire a patrimoniului prin care s-au conservat 130 de case foarte frumoase, tradiționale, vechi, și dorim ca și Colțeștiul să ajungă să putem vorbi de mai multe case frumoase, restaurate. Este foarte importantă etapa după finalizarea lucrărilor de restaurare și anume comunicarea acestor construcții și acestor proiecte către publicul larg, pentru ca el să înțeleagă rolul acestor case, rolul acestui proiect și ce au reprezentat aceste construcții pentru comunitatea în care ele se restaurează. Aici s-a încercat să se integreze întreaga comunitate, să se ducă către traseul de cetate, adică orice vizitator care ulterior va vrea să viziteze cetatea, să treacă prin comună, prin localitate, prin sat și să vadă casele restaurate și să înțeleagă povestea fiecărei case. Comunicarea cu proprietarul este importantă, în primul rând pentru ca el să înțeleagă rolul pe care și l-a asumat intrând în acest proiect și pe care va trebui să îl exercite în continuare în această comunitate. Le povestim despre lucrurile care au voie să le facă în continuare în legătură cu aceste case, dar și activitățile pe care le pot desfășura tocmai pentru a atrage publicul și turiștii în această zonă, în Colțești, dar și în gospodărie. Pe toată comuna Rimetea noi avem o concepție de a păstra ceea ce este vechi, ceea ce este frumos, indiferent dacă vorbesc de portul popular sau de meșteșuguri sau de tradiții, obiceiuri. Noi, practic, tot turismul acesta pe care îl avem la ora actuală dorim să construim pe conservarea și pe valorificarea
a ceea ce avem de secole întregi. Tradiții, obiceiuri, meșteșuguri, ca mobilierul pictat, portul popular, cusăturile celebre. Deci, practic, suntem o comunitate care apreciază și valorifică ceea ce a existat mai de demult. Și, practic, și turismul dorim să o clădim pe aceste obiecte de valoare. Chiar îți dorești să vezi proiectul ăsta și nu să mi se ridice o statuie, să zic că, uite, ea a fost consultantul nostru, ci pur și simplu să-mi aduc copiii aici și să le spun, uite, în proiectul ăsta eu am participat și toată lumea asta care este aici, turist, vizitator, simplu, nu știu, sătean, apreciază munca pe care eu am dus-o în spate. Cum am dus-o știu doar eu, dar bucuria finalizării și implementării este nemărginită. Acesta este rolul nostru. Învățăm atât proprietarii caselor, cât și autoritatea cum anume pot pune în valoare construcțiile și să comunice publicului acest proiect și scopul, obiectivele acestui proiect. Din perspectiva mea, este cel mai important element, poate, această legătură pe care o putem crea cu comunitatea și conștientizarea localnicilor cu privire la viitorul acestor construcții. Toate aceste informații noi cumva le avem și oamenii le au, dar apare fenomenul anilor comunismului, pentru că generația părinților mei din anii 58-60, cumva lor li s-a demontat plăcerea de a merge spre tradițional. Asta era regimul din vremea respectivă și încă anumite tradiții le-au păstrat pentru că erau părinților care vreau să le păstreze, dar ruralul și tradițiile erau cumva inoculate și băgate cu torcerul în cap ca fiind rușine și sărăcie de către comuniști. Și atunci acum noi ducem o luptă mare să-i facem pe oameni să-și înțeleagă că trebuie să-și recupereze aceste valori, că sunt ale lor și trebuie să fie mândri de ele. Dar pentru asta trebuie să le arătăm că pot fi și sustenabile. Ce înseamnă sustenabil? Din ceea ce ai, din resursele respective, informațiile tale să poți să-ți construiești ție un trai decent, dar în același timp să livrezi un act cultural de calitate sau turistic către cei care vin. Trebuie să înțeleagă că, și înțeleg, când le vorbesc cu pasiune, vreau să cred, adică mă roșesc și dau tot din mine, tocmai pentru că ei trebuie să înțeleagă că noi avem o istorie și istoria asta, noi cu ea trebuie să ne mândrim și trebuie să o ducem mai departe, adaptând-o la nou. Adică nu este obligatoriu să mă opresc în timp. Tot timpul istoria să vină după mine și să o pot integra în ceea ce înseamnă tehnologie, VR, nu știu, acum numai idei să ai, că se poate face orice. Până la urmă, suntem toți în interiorul nostru un copil și e păcat să nu-l faci pe omul ăla să înțeleagă beneficiile pe care le are. Mai ales că prin turism cultural, din punctul meu de vedere, România poate avea minim 7% dezvoltare din PIB. Minim. La ce exotism rural are România în momentul de față. Asumă-ți chestia asta de autentic. Un minim de confort se poate asigura în suma asta de bani, fără niciun fel de problemă. Bine comunicat tot traseul, peisajul natural, peisajul cultural, modul în care e modelat, a fost modelat de om. E wow, România chiar e wow. Cred că aici este elementul pe care trebuie să ne concentrăm, cum putem învăța din trecut, să ne facem viața mai ușoară și mai bună în viitor, în relație cu comunitățile din care provenim, cu natura, cu mediul, cu toate elementele care fac parte din viața noastră. Cu reabilitarea acestor case, evident, îmi doresc, cum am mai spus, să se imprime în mentalitatea locuitorilor că exact cum vor arăta foarte frumos aceste case, inclusiv și gospodăriile lor, imobilele lor pot arăta la fel de frumos. Cumva se păstrează identitatea noastră națională și asta trebuie promovată indiferent de că suntem sași, maghiari, români. Suntem până la urmă o țară cu o istorie și asta trebuie promovat. Trebuie orice copil din școală să ajungă să aprecieze lucrurile astea, altfel se pierd. Ele spun o poveste, în primul rând spun povestea comunității și a vremurilor în care ele au fost ridicate, dar vor trebui să spună o poveste relevantă pentru tinerii din ziua de astăzi,
care prin aceste construcții pot să-și înțeleagă valorile și pot să-și cunoască trecutul, de care să fie mândri până la urmă.